Judecătoria e o instituție judecătorească care are competența de a soluționa anumite pricini prevăzute de lege. În Republica Moldova sunt 15 judecătorii, iar oamenii apelează la acea judecătorie în raza teritorială a căreia se află domiciliul persoanei sau sediul organizației împotriva căreia vor să depună cereri de chemare în judecată. În acest an am avut ocazia să fac stagiul de practică la Judecătoria Chișinău, sediul Rășcani. Sediul Rășcani este specializat în materie de contencios administrativ, dar mai nou examinează și cauze contravenționale. În cadrul judecătoriei activează 15 judecători, 3 dintre care sunt suspendați din funcții. Am fost repartizată la judecătorul Cazacu Grigorei și mi-a făcut deosebită plăcere să văd cum decurg lucrurile aici. Completul de judecată e format din judecătorul Cazacu Grigorei, grefiera Cipătar Cristina, iar asistent judiciar din păcate nu există. Pe parcursul acestei perioade de practică am avut posibilitatea de a afla și de a învăța o mulțime de lucruri noi, iar o zi obișnuită de practică a arătat în modul următor. În acest mod a trecut această perioadă de practică. A fost o experiență frumoasă, pentru care sunt foarte recunoscătoare întregului complet de judecată și chiar vă mulțumesc pentru că datorită dumneavoastră am înțeles că vreau să continui în acest domeniu.